Și când e singură la început? Și că beri. Nu sunt bine așa. Nu mai sunt bine. Am să suie pe ea. Suie pe el, nu mai crescut. Da. Dar când suntem noi acasă, atunci a luat Emma. Amul are acum. Ce face cățelul cu tine? Se joacă? Da. Nu bine. Spune că i-am cumpărat zgardul și tot să... Ia. Nu bine. I-am luat de atât, dacă nu-i place. Să tot dă cu lăbuța la ea, să te scarpină. Da, pe eu las, da. Ce prinde, mă? Darius, prinde cățelul. Eu, asta până la 11 nu, doamne. Prinde-l așa, prinde-l. Nu. Prinde-l. Asta nu, Prinde-l. asta atunci și sara, doamne, feri. Atâta latră. Nu. Mă las, că s-a învățat, e să-ți facă. Da?